astăzi la un nou videoclip din Minecraft. O să jucăm pe serverul Blazed. Aveți IP-ul serverului în descriere. O să jucăm pe PvP la 1 vs 1. Stai să dau un pic de volum. Sper că e bine. Așa. Asta e bun la PvP. La videoclipul trecut am strâns 16 vizualizări și n-am mai postat de mult timp pentru că mi-am reinstalat Windows-ul și ar trebui să îmi trag iar toate programele. Hai că l-am luat. Bă, frate, dar nu înțeleg cum dă ăsta în halul ăsta. Hai că moare. Bun, am câștigat arena 1. Dacă o să aud tastele, zic că am o datatură de 3 lei. Că-i praful ăsta la PvP. Mi-a prins 3 lovituri acolo. Dar cum se poate vedea, nu sunt foarte bun la PvP. Mi-a prins combo, nu am cum să-l bat. Ar avea 5 în jumate. Hai mă, la PvP ce stai să dai cu arcul. Mi-a prins combo, e mort. Cred că mă face hacker. Arena 3. Acum trebuie să așteptăm să intre cineva în arena 3. O să las IP-ul serverului în descriere dacă vreți să jucați cu mine. Și o să vă las și Skype-ul meu în descriere, dacă vreți să mă adăugați. Eu vreau să vă adaug pe voi. O să joc și alte mini-game-uri, dacă strâng vizualizări la acest videoclip, că like-uri n-am cum să strâng sau abonați. Vizualizări. Că dacă faci 100 de vizualizări, e imposibil să n-ai un abonat. Știi? Al nou. Și așteptăm să intre cineva în arena 1. Bă, eram în arena 1.
Cine? Trebuie să apăs tare pe butoanele astea. Că acum să așteptăm să intre cineva. Bă, păi unde trebuie să ajung, frate? Dun, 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 dun. Oh, eu Minecraft God, maestru în PvP. Săritura asta e foarte grea. Uite, aici. Cosmin. Hai, Cosmin, să te văd la PvP. Nu sunt foarte bun la PvP, spre deosebire cu alții. Sunt chiar prea spre deosebire cu alții. Nu, eu sunt praf în general la PvP. Ce mă ajută e FPS-ul. Vedeți FPS-ul în dreapta sus? Hai mă, că ți-am dat prima lovitură, tu mori. Că cine dă prima lovitură la câștigă de obicei. Cu Dub Sky. Bă, tu-mi dai lovitură când sar, mă. Tu-mi dai cu arcul când încet eu să sar, mă. Mă omoară. Nu știu dacă e prin combo acum. Na, mă omoară, fraierul. Bă, deci nu înțeleg, frate. Cu unii poate joace pe așa bine, adică să dea de la 5 blocuri distanță. Cu ping 2 poate. Hai mă, mori. Băi, deci nu înțeleg cum a omorât. Ești handicapat, are kill aura. Are kill aura, bă. Deci nu 3. Deci dacă eu dau, eu pot să numerez de la una, nu, 3 blocuri, 2 blocuri distanță și al treilea ea. Nu înțeleg cum nu poate să numerească dacă e aici și o numerește aici. Nu înțeleg. 3. Sper să nu fie iar hackerul ăla. Bă, iar hackerul ăla, frate. Ok, mai fac 2 lupte după asta. Și închei și eu episodul. După lupta asta mă uit cât timp am filmat. Că nu vreau să fac un episod foarte lung, dar nici foarte scurt. Ok, l-am bătut 3, l-a dat mai mult cu unghița. Hai mă, mori. Mai am prins critică, dar și el poate să-mi prinde acum combo. Ok, l-am bătut să mă uit cât timp am filmat. Ok, am filmat 9 minute. Mai filmez cu 1 minut sau 2. Arena 2. Arena 1.
aici trebuie să aștept. Arena 3. Arena 3. Oh, începe. Iar, frate, tot hackerul ăsta. Mi-a prins pe lovitură, deci mă omoară. Dar vedeți că dacă prinde prima lovitură, prinde combo. Adică ești cu arcul. Vedeți, acum mă omoară și runda asta. Normal, bă, că el îmi prinde combo de 15 blocuri. Arena 6. Nu, cineva arena 4. 5. 4. 3. 2. 2, mă. 3. Mamă, dar niciodată nu mi iese săritura aia corect. Acum nu mai mi iese din săritura asta. Ok, deci mă atești cu episodul ăsta. Nu uitați să lăsați un view, să uite cât mai multă lume. Bye, bye!